Salut! Eu sunt Radu și după cum v-am promis am venit cu un nou episod. Acum este din Garry's Mod și da, o să ne prostim puțin. Poate o să fac și un hide and seek după ceva vreme. Dar până se încarcă de-abia aștept să... De. Așa. Și o să vreau să iau chestia asta. Și o să ajungem acolo. Doamne. Apropo, ce caracter am? Da, l-am pe asta, e bine. Așa, du-te. Ce? De ce? Mă rog. Mă întreb oare de ce am murit. Așa. Da. Bine, puteam să folosesc un elicopter. De other. Asta e. Și acum da. Nu știu ce să facem. Cred că putem să facem asta. Hai, fraiere. Păi dacă îți dădui un shotgun și de... Dacă îți dădui un shotgun și deja ești mort. A, nu, stai, că vreau să mă joc. Aici vreau să mă joc cu el, dar... Ah! Nici în halul ăsta. Că nu mai putem! Nu mă fac că decur la măsuri disperate. Așa, fugi. Hai să-mi pic. Mori. Na. Biluțe. Powerball. Ce naiba, de ce nu te oprești? Na. Oprește-te. Hai, mă. Bă, eu țin aminte când îi dădeam o biluță de aia, măcar se oprea puțin. Ah! Ia. Hai. Oh, get wrecked. Hai, nu pot. Stai. Ne ducem până aici. Pa. Nu! Mai. Ce? Trebuia să mor. Nu mai înțeleg jocul ăsta. Câtă viață am, mă? Că aveam 80%. Dacă avem 100%, așa. Am o idee. Și asta o să meargă. 100% convins că o să meargă. Sus. Hai, frate, că mai avem un etaj până sus. Mamă.
alta. A murit chiar. Order. Sus. Gata. Best plan. Cel mai tare plan ever. Dar cred că o să murim. Adică nu cred că o să murim, pentru că sigur o să murim. Dar încercăm. Hai că e bine dacă le arunc așa. Perfect. We're gonna die! Woohoo! Rocket jump. Oare putem să urcăm cu ăsta? Așa. Stai să te călăresc. Nu sensul ăla. Yes! Nu! Nu vreau să mor de acum. Perfect. Așa. Și acum hai să le despawnăm tot. Și acum intrăm aici. Luăm arma asta. Încă 3. 1, 2, 3. Bă, dar stai, mă. Eu joc și mâine am teză. Doamne. Mă arunc de la parter. Yes! Nu cred că aș fi vrut să cad în poziția aia. Așa, și du-te. Da, mă rog. Nașpa că nu pot decât 3. Sau ia stai o clipă. O cleapă. Stai să mă duc până aici. Deci, nu mai vreau să mă mai dau jos să mai fac ăla. Așa, gata, haide. Du-te. Nu știu unde sunt. Dar știu că-s mort. Parcă și când am căzut în apă a fost dureros. Dar, mă rog, cam atâta pentru primul meu gameplay, pack this leg. Așa. Pa, pa.